Oilie. Oilie. What? Astea se foloseau pe timpul liceaușe. Asta e pentru tăia iarba. Pentru tăia iarba. Hai mai repede. Uite, bă. Mama. Găini. Capre, oie. Hai să facem o poză aici la intrare cu arcada asta frumoasă, vreți? Haideți, aici, cu fața la mine. Hai. Vreau și noi o găină. Cam și noi un crispy. Așezați-vă cu de marcada. Mergeți mai încolo un pic. Doamna, am avut de Bă! Înapoi rândul! Înapoi rând, stai tu, Selina! Morful! Găini! Furăm și noi găina să tăcim să mâncăm un crispy ceva. Ăla-i cocor. Chicken Jackie! Aoleu, ce? Bă, asta scărpina la Zini. I don't know. Nu cred! Aoleu! Ăla zici că s-a ars. Mamă! Acolo avea un David, da? Tu ești al lui David. E din Rodbau. Bun. Rugămintea mea e să nu puneți mâna pe gard. Electrocutează. Dacă ne grăbim un pic, putem să vedem și spectacolul, poate să ne ducem către spectacolul de caz, după care ne continuăm. Mai ales că ne plăcează un pic și de da? Haideți. Hai, Elian. Hai, Elian. Electrocutează. Băi, noi vrem și atunci. Cred că acolo este țară unde s-a primit. Ăsta-i mâncare. Ăla-i căluț. Aoleu! Și mai mare, este foarte mare medală. Uite, vedeți pe spate, nu? Vedeți pe spate și să luăm. Puteți să veniți și aici sus. Ela, hai. Care vreți? La finalul spectacolului nu o să venim înapoi să bătăm jos, nu vă faceți, da? Gata, de alta. Hai, da, mai este doar un loc. Aoleu. Mai în capăt. Emma, vii aici? Aoleu. Dă-te mai încolo. Da, hai frumos. Are ce? Unde da? Ăsta, da. Wow, dar ce confuz.
Știam și eu că poate asta. Au, uite, mi-a făcut patul. Poți să îmbaci capul cu piciorul, vezi? Arunci ceva. Și-am trimis și mie. Păi uite-te, merge frumos în mai. Dansează. Dansează. Haideți acolo. Dansează. Care voi? Hai, ieși și voi. Voi stați acolo. Ăia trei. Așa sunt ai noștri. Păi așa dansează căluțul. Așa dansează el. E bătrân, are firme. Bravo, bravo, aplaudați-l. Ăla-i pony de 7 ani. Oh. Tata când e doctor? Doamne, ferește, poate cade pe omul ăsta. Oricând asta are 100 kilograme. Doamne, ferește. Oricând îi dă cu Cred că s-a lovit la cap. Ai, da. a fost antrenor. Cine ca Păi nu ai văzut ce face. Cine? Deci câine e bun. Deci câine e bun. Este adevărat câine bun. Karim? Culca. A drăguț, dar mie nu-mi plac caie. Nu-mi plac caie deloc. Nu-mi plac. Nu-mi plac. Nu-mi plac. Oh, máximo, da. Că e aici pe spate mult. Că e un câine. Adevărat. E adevărat. E câine. Eu nu mai pot ține.